beautiful bride is getting ready for her big day. Elena is here in front of me, and it's in the hand of the good hairdressers, and they make her the most beautiful bride. And soon I will get back to the girls, and we will have the first shooting of the day of our bride. Întorc. Bună dimineața la toată lumea! Aici e mireasa noastră frumoasă, se pregătește, suntem la coafor, are toate emoțiile sub control, da? O vopsește, o pregătește. Aici avem în colț, am început de dimineață cu Prosecco, da? Și suntem la Limestone Salon în Falkirk, Scoția, unde coafezele noastre frumoase o pregătesc pentru ziua cea mare. Cum întorc să băgați și fata?